Salut! Sunt Otto de la Miere TV, iar astăzi tocmai s-a terminat săptămâna 16 din seria Otto slăbește sezonul 4. Urșii mei, bine ați venit la singura transformare live, singura transformare documentată de pe tot YouTube-ul, singura dieta apicolă, pentru că eu consum foarte multe produse apicole, sunt singurele mele suplimente și este singura transformare live în timp real în care pun clipuri în fiecare săptămână cu progresul meu, cu cântarul oficial din fiecare săptămână și cu toate mesele pe care le-am mâncat. Dacă sunteți curioși să vedeți ce am mâncat săptămâna aceasta, ce prostie am mâncat, pentru că am mâncat o grămadă de dulciuri, o grămadă de mâncăruri interzise la dietă, o grămadă de mâncăruri care sunt foarte bogate în calorii și care nu ar trebui consumate la nicio dietă de slăbit. Și dacă vreți să vă inspirați și să vă motivați, pentru că am mâncat și mâncăruri foarte bune, mâncăruri gătite, mâncăruri românești, tradiționale, mâncăruri care au foarte puține calorii și sunt extraordinar de bune pentru dietă, trebuie neapărat să vedeți clipul acesta până la sfârșit. Să nu dați skip direct la sfârșit să vedeți cântarul oficial, pentru că vom ajunge și acolo, veți vedea cântarul oficial, pentru că eu tocmai m-am cântărit și am avut un rezultat extraordinar și săptămâna aceasta. Dar haideți să luăm în ordine cronologică să vedem mai întâi tot ce am făcut săptămâna aceasta și tot ce am mâncat, apoi o să vedeți și cântarul și după aia ne revedem aici să tragem ultimele concluzii ale acestei săptămâni. Neața urșilor, începem a 16-a săptămână din singura transformare live cu o linguriță generoasă de miere pe care o punem aici în cafea. Sunt dulcind cafeaua pentru că mierea este foarte bună pentru organism. Avem și păstură, o să mâncăm o linguriță și de păstură. Este singura dietă apicolă pe care o să o vedeți din lume, fraților, pentru că eu consum în fiecare zi produse apicole, suplimente apicole, consum câte o linguriță de păstură, câte o linguriță de miere, consumăm și pulpă de cătină cu miere. Ia uitați, s-a gorit al doilea borcan de când am început anul acesta. În 2021 am consumat două borcane de miere de rapiță în cafea. Asta nu înseamnă foarte mult, să știți, pentru că un borcan din ăsta are aproximativ 3000 de calorii, dar este foarte important să consumăm, da? Trebuie să le consumăm ca pe niște suplimente, nu să mâncăm așa câte jumătate de kilogram de miere în fiecare zi. Dar nici nu cred că putem să mâncăm atât oricum. Mierea nu-ți dă senzația aceea să vrei mai mult, să mănânci din ce în ce mai mult, cum o face ciocolata, da? Cum o face Nutella, de exemplu. Dacă aș fi avut două borcane de Nutella, vă dați seama că le-aș fi terminat într-o săptămână. Ei bine, două borcane de miere le-am mâncat în 4 luni de când a început anul, așa că nu mi se pare foarte mult. Și de aceea vă recomand tuturor să mâncați miere, pentru că nu vă crește pofta de mâncare, să mâncați din ce în ce mai mult, să nu mai puteți opri. Și bineînțeles, nu mai vorbim de calitățile excepționale pe care le are asupra corpului omenesc, pentru că aceste produse sunt extraordinare și ar trebui să consumați și voi măcar câte o linguriță, cum fac eu. Sunt niște produse ieftine, sunt niște produse naturale, adică nu este nimic extraordinar. Încercați și voi să consumați suplimente apicole și veți vedea îmbunătățiri, urșilor. Am făcut aici toate colectele care au venit weekendul trecut și la sfârșitul săptămânii trecute și acum așteptăm pe băiatul de la Fancurier să vină să le ridice și maxim 48 de ore vor ajunge la dumneavoastră acasă. Vă mulțumim foarte mult pentru comenzile făcute pe site-ul nostru www.mieretvo.ro și vă mai așteptăm cu alte comenzi. Multă sănătate vă doresc, numai bine. S-a făcut ora 11, urșilor, iar pentru prima masă a zilei, pentru micul dejun, avem 3 feliuțe de pâine de secară de la Velpitar, pe care am pus câte o feliuță de cașcaval din acela boschetar la folie, dar mie ăsta îmi place cel mai mult pentru că are și cel mai puține calorii și mi se pare mie că are un gust super bun. Avem puțin castravete aici pentru că nu prea mai am legume, dar asta este, o să încercăm să compensăm cu un fruct, cu o banană, și pentru că nu am legume, o să mai mănânc cu un aeran din ăsta, se va potrivi la fix cu aceste sandvișuri. Este un aeran luat de la Lidl de la săptămâna turcească, mi se pare, nu mai știu exact ce săptămână a fost. Wow, acum văd că este din lapte de bivoliță și are 4,5% grăsime. Haideți să vedem câte calorii are. Da, are mai multe calorii decât aeranul acela obișnuit de la Lidl. Are 60 de calorii pe 100 de grame, are destul de mult, are 350 de grame, 2,6 grame de proteină, 4,5 grame de grăsimi, lapte de bivoliță 60% și apă 40% ingrediente. Da, o să vedem cum este, pentru că n-am mâncat niciodată. Să-l agităm bine înainte și apoi să trecem la masă. Poftă bună vă doresc tuturor. După ce o să mănânc, o să încep să fac pașii, pentru că vreau să fac și astăzi vreo 2-3 ore de mers, să facem foarte mulți pași, să facem peste 15.000. Da, este foarte bun acest aeran, se combine la fix cu aceste sandvișuri, la fel și castravetele, îmi pare rău că nu mai am roșii. După cum puteți vedea, mănânc absolut orice, da, mănânc și sandvișuri, mănânc și cașcaval, mănânc și pâine, nu asta este problema, problema este cantitatea și bineînțeles să facem mișcare, iar pe lângă aceste sandvișuri să adăugăm cât mai multe legume. Eu, pentru că nu am așa multe legume astăzi, o să-mi adaug un fruct, da, o banană. Am mai adăugat și un aeran.
S-a făcut ora 4 urșilor și este timpul pentru următoarea masă. Avem aici 3 feliuțe de pâine neagră de velpitar, am pus muștar peste și ketchup Tommy, avem chifteluțe din astea la cuptor de amestec vită cu porc, avem 6 chifteluțe, o să punem așa frumos peste aceste felii de pâine și o să ne facem niște sandvișuri așa deschise, niște mini burgeri, ca să zic așa. Și asta o să fie masa mea. Iar la desert avem aici pepene. Avem vreo 6, 7, 800 grame de pepene, pentru că acesta este un castron foarte mare. Au și ei mei acolo porția lor. Vedeți, asta este decât porția mea. O să iau sus cu mine la laptop după ce mănânc. Vreau să mă relaxez un pic după masă, pentru că am făcut aproximativ 3 ore de mișcare astăzi. Am făcut 50 de flotări, am făcut 100 de genuflexiuni și 3 ore de mers prin curte. Am făcut peste 15.000 de pași, dar vreau să trecem de 20.000 de pași. Și astăzi o să mai fac aproximativ o oră mai încolo, după ce mănânc și după ce mă liniștesc puțin, pentru că am început să mă doare picioarele, spatele. Am ars foarte multe calorii, am ars peste 1000 de calorii și sunt foarte ambiționat să slăbesc și săptămâna aceasta. Dacă mă urmăriți și pe Instagram și pe Facebook, o să vedeți acolo, pentru că o să postez la story-uri, câți pași am reușit să fac astăzi. Eu sunt convins că o să fac peste 20.000 de pași, dar oricum o să pun acolo la story și o să vedeți. Poftă bună vă doresc tuturor și ne vedem la următoarea masă. Au fost foarte bune chiftelele acelea urșilor. După cum vedeți, mănânc și carne tocată, nu este nicio problemă, nu fac griji. Iar acum este timpul pentru pepene, pentru că ați văzut, nu prea am avut legume astăzi, dar nu-i nimic, că mâine o să mă duc să cumpăr o grămadă de legume, o să facem cumpărături, o să mă duc la Vâlcea. Astăzi compensăm cu multe fructe după fiecare masă, pentru că ne lipsesc legumele. Și vreau să vă mai spun că sunt foarte fericit, pentru că am aflat o veste minunată: de mâine se deschide sala, rata de infectare în Râmnicu Vâlcea a ajuns sub 3,5 și mă simt extraordinar, sunt foarte, foarte fericit. Abia aștept să mă duc mâine să rup aparatele în două, să îmi rup mușchii în două. Cred că o să fac un full body, pentru că nu am mai făcut de mult sală. O să lucrez toate grupele musculare, o să facem și cardio după, bineînțeles, mers pe bandă sau mers pe aici prin curte. De fapt, cred că o să merg pe bandă, pentru că mâine s-au anunțat iarăși ploi. De aceea, astăzi am făcut foarte mulți pași și o să mai fac după ce termin masa asta. O să mă duc la peste 20.000 de pași, pentru că știam că mâine s-au anunțat ploi și am vrut să fac foarte mult cardio astăzi. Dar de mâine oricum totul reintre la normal, nu mai țin cont de vremea de afară, pentru că mă pot antrena în sală, pentru că se redeschid sălile și este extraordinar. S-a făcut ora 8 urșilor și avem aici o ciorbă de perișoare. Nu mai uitați-vă câte legume avem, cum plutesc legumele astea. Este aceeași ciorbă de săptămâna trecută pe care a făcut-o maica mea și avem 13 perișoare aici. Foarte multe perișoare, ia uitați. Super bună ciorba asta, super multe legume, mai ales că astăzi nu prea am mâncat legume. O să mănânc fără pâine, pentru că am mâncat foarte multă pâine astăzi, cred că am mâncat vreo 6 felii. Ia uitați ce bine arată ciorba. Și la desert o să avem o banană. Am găsit aici în Băbene, am fost până la market. Uitați ce banane mari. Mâna mea are 25 de centimetri sau 20. Uitați cât de mari sunt. Sunt enorme bananele astea. Ia. Pe lângă borucul ăsta cu o ciorbă. Și ăsta e un bol destul de mare de ciorbă. Sunt imense. O să mâncăm și o banană din asta la desert, o să o luăm sus la laptop. Și cam asta este și a treia masă. Avem multă proteină. O să revenim cu a patra masă. Apropo, astăzi am făcut 21.000 de pași. A fost o zi foarte bună. Am făcut și 50 de flotări, 100 de genuflexiuni. Am ars în jur de 1400 de calorii. O zi foarte, foarte bună. Și sunt foarte optimist că o să mai slăbesc și săptămâna asta, să ajungem la 40 de kilograme slăbite. Mâine abia aștept să mă duc la sală, o să mergem după aia și la cumpărături, să mai facem niște cumpărături, să luăm legume, să luăm niște varză, să vedem, poate îmi face maica mea o varză sau un spanac. Avem nevoie de noi mâncăruri gătite urșilor, o să intre în acțiune șeful bucătar, pentru că mie îmi plac foarte mult mâncărurile astea românești, mâncărurile tradiționale, îmi plac ciorbele, îmi plac mâncărurile gătite, sunt foarte bune și atâta timp cât sunt gătite fără ulei și fără grăsimi, sunt foarte, foarte bune și pentru slăbit, sunt foarte dietetice și au puține calorii. Mamă, ce bună e ciorba asta, e super bună, a făcut-o așa cu leuștean și cu borș din ăla de la Buzău, e ieșit ca mătușicii mele, numai că n-are orez, n-are așa mult orez, adică n-are deloc orez, cum punea mătușica. Astăzi am consumat 6 litri de lichide, este extraordinar și cu ciorba asta mă duc înspre 7 litri și nu s-a terminat ziua. E de-abia ora 8. Urșilor, am stat și m-am gândit și cu banana asta imensă, pentru că este a doua banană pe ziua de astăzi, și cu pepenele, cred că am mâncat 1 kg de fructe astăzi, ceea ce este super bine. Vă dați seama, 1 kg de fructe. Așa că nu mai ascultați toate miturile, nu vă mai feriți de fructe, pentru că sunt foarte bune fructele pentru slăbit.
S-a făcut ora 11 urșilor, mă pregătesc să mă bag în pat, dar înainte o să mănânc și a patra masă, a patra servire cu proteina. Avem aici două budinci proteice de la Erman, cumpărate de pe site-ul Jim Beam, fiecare cu câte 20 de grame de proteină, 200 de grame și 150 de calorii. Deci avem 300 de calorii, 40 de grame de proteină și 400 de grame. Este o masă delicioasă, trebuie să le consum că se strică naiba, le-am în magazie, le-am de vreo săptămână și mai am câteva pentru că mi-am comandat un box. Sunt foarte bune la gust, sunt foarte bune și la calorii și la proteine. Avem o servire mare de proteine pentru că urmează să mă bag la somn și până mâine, până când luăm micul dejun, nu o să mai mănânc deloc proteine și avem nevoie pentru a ne menține masa asta musculară. Poftă bună tuturor și noapte bună. Ne vedem mâine. Și vreau să vă mai spun încă ceva. Sper că nu mai credeți toate miturile acestea că nu trebuie să mănânci după o anumită oră. Că dacă mănânci cu o oră înainte să adormi este greșit. Din contră, înainte să te bagi la somn, chiar este recomandat să mănânci ceva cu multe proteine. Să ai o servire de proteine pentru că te ajută să-ți menții masa musculară. Încercați să aveți o servire de 20, 30, 40 de grame înainte de somn. Încercați să aibă puține calorii masa respectivă, cum are la mine, de exemplu, 300 de calorii masa aceasta. Și încercați să fiți într-un deficit caloric și veți slăbi. Nu contează că veți mânca cu o oră înainte de somn. Nu are nicio importanță. De fapt, are importanță. Este foarte bine să mâncați. Pentru că v-am zis, pentru masa musculară, o servire de proteine este foarte importantă înainte să te bagi la somn. Neața urșilor, tocmai am fost jos să-mi iau un nou borcan de miere de rapiță, pentru că s-au terminat două borcane de când a început anul, de când a început a patra perioadă de slăbire, o tot slăbește sezonul 4 și o să-mi pun acum o linguriță de miere de rapiță în cafea, pentru că este extraordinar de bună, de sănătoasă, nu-i schimbă nici gustul cafelei, iar aici avem păstură, o să consum și o linguriță de păstură. Pâinea albine este foarte bună, mă ajută foarte mult cu masa musculară, are tot și 9 aminoacizi esențiali, are peste 30% proteină și este fantastică. Am făcut și coletele urșilor, au venit iarăși o grămadă de colete pe site-ul nostru și vreau să vă mulțumesc frumos. Haideți să mergem să mâncăm ceva, să pregătim ceva pentru micul dejun și apoi să mergem la sală. S-a făcut ora 11 urșilor și este timpul pentru micul dejun. Avem aici două feliuțe de pâine, două friganele, o banană imensă, după cum puteți vedea. Am folosit un nou, am folosit niște lapte, niște scorțișoară și acum este momentul să o îndulcesc, adică să le îndulcesc, că sunt două. După care vom pleca la sală pentru că trebuie să tragem tare astăzi. Sunt entuziasmat. Prima zi de sală după 3 săptămâni. Și vreau să mă pompez tare de tot astăzi, să facem și niște filmări, așa că am nevoie de mulți carbohidrați din ăștia rapizi, cum ar fi mierea, cum ar fi bananele. Avem și carbohidrați cu absorție un pic mai lentă, dar destul de rapide totuși, de la pâine. Avem și ceva proteine de la lapte, de la ou. Am folosit un ou întreg, n-am mai avut albuș. Două lingurițe de miere sunt suficiente. Am folosit miere din asta de sarcân premium, miere foarte, foarte bună, premiată la târgurile naționale și internaționale apicole. Dacă vreți, puteți comanda și voi de pe site-ul meu. Haideți să înflecăm și apoi să plecăm la sală pentru că vreau să mă pompez și să vedem cum arăt. Mi-am făcut aici și o sticlă de cădină de 600 ml urșilor cu apă minerală. Mă va ajuta foarte mult la antrenamente pentru că îmi dă foarte multă, multă energie, are și miere în ea. La fel mă va ajuta să mă pompez foarte tare și să se vadă mușchii cât mai șmecher. Ei, la balamuta, deci mai bine de 40, făcut să te față, vezi mai mult decât vezi și crezi că dacă te pun să zici, dacă tu ești, tu ai ce, e oare n-ai ajuns să fii, e oare n-ai ajuns ce, e, am cunoscut adevărat răutate. Mii de măști se ascundă una alta, prea real să fiu actor, am trecut pe lângă moarte, am sfidat o zi și noapte, am făcut 8 din 7. Când fără șanse am oprit tot un loc și am făcut cum am făcut paradis din bloc. 8 zile din 7 inventez sărbători, dar și azi îți trimit șeful să îmi ia țigări. Flacăra din mine arde, ea mă împinge mai departe, o hrănesc mereu cu fapte. Arde 8 zile din 7. Lumea zice, zice multe, dar mai n-are muzica în căști. Am traseul clar în minte și trec printre mile de maști. De la zero, întorc cu viața, pas cu pas mergi și atunci când toate dor. Dacă și tu simți ca mine, ne vedem la nivelul următor. Dau cu feeling-ul ante mic, cu
fund cu o răbi chiar de mei. Sar ăștia din ele ca de pe Titanic. E level 1000, alertă se știe. Sunt Olim cu HPP pe meserie. Locomotivă vie, pe viață dedicat. Activat, sunt focusat ca un lup înfometat. Torn asfalt pe drum și acum cum presiune. Tot cu laserul păi, soldat în misiune. Aceleași trei culori în suflet, iar aici mesaj. Mafia în lumină, eclipsă în peisaj. Flacăra din mine arde, ea mă împinge mai departe. O hrănesc mereu cu fapte, arde 8 zile din 7. Lumea zice, zice multe, dar mai n-are muzică în căști. Am traseul clar în minte și trec printre mile de maști. De la zero, doar cu viața, pas cu pas merg și atunci când toate dor. Dacă și tu simți ca mine, ne vedem la nivelul următor. Câteodată somnul e un lux. Atunci vezi cine-i piatră, cine-i flux. Când întunericul te vrea distrus. Un plus e că multe adevăruri se arată după apus. Multe fețe rânjesc când ți-e mai greu. Dar încă din liceu regizam la filmul meu. Filmul meu, familia, muzica mă țin deasupra. Chiar și când viața vrea să predea din Kamasutra. Bubuie-n capașii, ținte legat, gata. Aplaudă până și falșii, o dă prea bine data. Am adunat generații, ca Napoleon în Franța. Energie să mut Carpații, până pe la Constanța. Flacăra din mine arde, ea mă împinge mai departe. Cum facem cardio, urșilor? Am reușit să-mi bag aici greutatea. Am băgat 107 kg, am selectat o oră. Haideți să vedem câte calorii arde într-o oră. Înclinație 10, viteză 4. Gata, ușilor, am terminat, s-a pus și ploaia, a fost un antrenament extraordinar astăzi, ați văzut ce bine m-am pompat, ce bine mi-a menținut masa musculară, sunt super, super încântat, acum vom merge acasă să mâncăm, pentru că sunt epuizat, am făcut foarte mult sport astăzi, am făcut antrenament cu greutăți, după care am făcut o oră de mers pe bandă, am ars 700 de calorii, am uitat să fotografiez sau să filmez sfârșitul, am făcut o poză și am filmat pe la mijlocul antrenamentului la bandă de 30 de minute, ați văzut cât de multe calorii am ars pentru că am reușit să introduc datele mele, să introduc 107 kg, vârsta de 32 de ani și acum mi-apare în sfârșit corect la bandă. Nu mai mi-apare că ar 300 calorii într-o oră. Acum mi-apar 700 de calorii într-o oră și este fantastic, urșilor. Mama, aici deja s-a pus grindina. Haideți să mergem acasă să mâncăm și apoi să facem o baie, să ne relaxăm un pic pentru că sunt epuizat. Am venit de la sală, urșilor, și mi-am pregătit aici ceva de mâncare pentru că șeful personal nu a gătit nimic astăzi, așa că mi-am făcut două repede în tigaie. Avem aici niște cărnăciori, doi cărnăciori din aceia lungi, pe care am prăjit, dar nu cred că o să-i mănânc pe toți pentru că sunt destul de mulți. Aici am pus niște șorici din ăsta și vreau să vă spun că este extraordinar de bun. Uitați, așa arată. Am făcut o grămadă de cumpărături astăzi de la Carrefour. Este foarte, foarte bun la gust. Este destul de ieftin, uitați, are 280 de grame și este 11 lei, deci este, are un preț foarte bun după părerea mea și este extraordinar de bun și de moale. Și ia uitați aici pe etichetă, urșilor, 186 de calorii, deci dacă asta nu e cea mai mare vrăjeală pe care ați văzut-o, nu știu care este, pentru că nu are cum să aibă așa puține calorii. Șoriciu are undeva la 500 de calorii, aveți grijă cu șoriciu să mâncați puțin. Știi că proteine, 19 grame, grăsimi, 11 grame. Bă, mă lași, ce vrăjele au ăștia. Uitați-vă un pic numai la el. Uitați-vă cât de grăsime are pe aici. Și îi spun că are 11 grame de grăsime într-o 100 de grame. Deci nu are cum, nu are cum. Dar credeți-mi, este foarte bun. Vedeți, mi-am pus aici vreo 10-20 de grame. Am tăiat foarte puțin din el. Ce bun e. Lângă tot așa avem foarte puțină brânză de horezu, brânză fermentată, este un fel de parmezan și asta are o grămadă de calorii, are 500 de calorii pe 100 de grame, dar cred că am aici la fel vreo 20 de grame. Am tăiat niște roșii sherry, extraordinar de bune roșiile astea sherry, tot de la Carrefour le-am luat, dar sunt foarte scumpe. Sunt 300 de grame și am dat pe ele 17 lei, vă dați seama, 17 lei, 300 de grame, dar sunt foarte, foarte bune roșiile astea sherry. Sunt cele mai bune roșii pe care le-am mâncat vreodată. Așa, am mai cumpărat aici o pâine Graham de Velpitar. Este o pâine foarte bună, are destul de puține calorii, are multe proteine, haideți să vedem repede, n-am mai mâncat niciodată, dar e proaspătă, e moale, 244 de calorii pe 100 de grame,
și 10 grame de proteine. Da, are valori foarte bune. Sper să fie și bună. Ia uitați, am pus aici un colț. Este proaspătă. Avem și o Fanta Zero, Fanta de portocale. Cam asta este masa mea acum după antrenament. Nu este o masă ideală pentru slăbit. Avem foarte multe grăsimi, dar am tras foarte tare astăzi la sală. Nu v-aș recomanda să mâncați așa ceva dacă vreți să slăbiți. Dar eu, pentru că fac foarte mult sport, fac minim 2 ore de sport pe zi, chiar 3 ore de sport pe zi, îmi permit să mănânc așa ceva și cu toate astea le mănânc ocazional și în cantități foarte mici, vedeți? Și bineînțeles, la greutatea mea și la câtă masă musculară am eu, am un metabolism foarte rapid. Așa că dacă vrei să slăbești, înainte să mănânci lucruri de genul ăsta, gândește de 2 ori, gândește cât sport fac eu și cât sport faci tu, gândește câți mușchi am eu, câți mușchi ai tu și te sfătuiesc să încerci să alegi o proteină mai slabă, să eviți uleiurile, grăsimile și să nu mănânci așa dacă vrei să slăbești. Dar dacă știi că ești foarte activ și faci foarte mult sport și ai o condiție foarte bună, o condiție de fitness foarte bună și arzi foarte multe calorii pe zi, arzi peste 1000 de calorii pe zi, vei putea mânca din când în când așa ceva. A fost foarte bună masa, urșilor. O să mai stau o oră. O să mănânc acum ca desert un baton din ăsta proteic. Nu că aș mai avea nevoie de proteine, dar pur și simplu mi-e poftă de ceva dulce. Are și ăsta vreo 200 de calorii. Iar apoi, după ce mă uit la film peste o oră, o oră și ceva, vreau să mai fac încă o oră de mers pe jos. Văd că aici la Băben totuși n-a plouat, n-a venit ploaia. La Vâlcea a dat și grindina, a plouat foarte tare când am plecat de la sală. Și lucrul ăsta nu poate decât să mă bucure, pentru că pot să mai fac niște exerciții fizice. Chiar dacă m-am antrenat cu greutăți astăzi la sală și am avut un antrenament foarte bun, chiar dacă am făcut o oră pe bandă și am ars 700 de calorii, totuși vreau să mai merg încă o oră, pentru că am mâncat destul de gras, am mâncat multe grăsimi, multe uleiuri și vreau să mă asigur că o să slăbesc și săptămâna aceasta. Vreau să trec de 1000 de calorii consumate și astăzi. Cred că am uitat să vă zic că am mâncat la ora 3 când am venit de la sală, acum este 3:30 și pe la 5 o să mă apuc să mai fac ora aceea de mers. Să mai ard vreo 3-400 de calorii, 500 de calorii, habar n-am câte ard. Dar nici nu contează, important este că ard foarte multe și lucrul acesta o să mă ajute să fiu într-un deficit caloric și mă ajută să mănânc absolut tot ce-mi doresc eu. S-a făcut ora 6, urșilor, și o să mănânc o gustare de 20 de grame de Doritos. Ia uitați, are 101 calorii, această punguliță de 20 de grame. Asta înseamnă că pe 100 de grame ar avea 505 calorii. Am primit o cadou de la Pepsi, mi-am cumpărat niște sticle de 2 litri și la 2 sticle de Pepsi am primit cadou punga din asta. S-a făcut ora 8, urșilor, și este timpul pentru a treia masă. Asta o să fie puțin mai dietetică. A făcut maică-mea aici varză. A făcut șeful bucătar o varză minunată. Stați așa că iar nu focusează asta și mă enervează. Așa, ia uitați. Fără ulei deloc, doar grăsimea așa de la cărniță și de la cârnăciorii aceștia. Sunt niște cârnăciori foarte buni de casă, nu sunt foarte grași. Avem și mușchi din ăsta afumat. Este o varză făcută cu varză proaspătă și varză acră, da? Hai să punem niște ardei din ăștia, pentru că mie îmi plac foarte mult. Ardei în oțet sunt preferații mei. Ia să mai punem câțiva. Așa, încă o furculiță. Să mâncăm așa picant, că am chef de picant în seara asta. O să mănânc totul cu două filiuțe de pâine graham. Iar la desert avem o banană pe care o să iau sus la mine la laptop să o mâncăm după aia. Varza este foarte bună pentru slăbit, pentru că are foarte puține calorii. Are decât 30 de calorii pe 100 de grame. Astăzi am avut mâncăruri cam grase, mâncăruri mai bogate în calorii, dar nu este nimic, pentru că am ars și foarte multe calorii. Și în fiecare zi, de fapt, ard calorii, chiar dacă mă duc la sală, chiar dacă nu mă duc. Mereu fac foarte mult cardio, foarte mult mers pe jos, pentru a reuși să fiu într-un deficit caloric și pentru a slăbi. Poftă bună vă doresc tuturor! S-a făcut ora 12 noaptea și avem aici a patra masă pe ziua de astăzi și totodată ultima. Este masa înainte de somn, avem foarte multe proteine, avem două chiftele de săptămâna trecută, trebuie să le mănânc, o felie de pâine, muștar, ketchup și aici mi-am pus vreo, nu știu, 20 de grame de șorici, cred că mai puțin de 20 de grame, habar n-am cât e aici, oricum nu-mi cântărez mâncarea. Poftă bună, urșilor, și noapte bună. Ne vedem mâine, să vedem ce mai mâncăm. Bună dimineața, începem ziua cu o linguriță de păstură, pâinea albinei, suplimentele mele apicole, urșilor, pentru că acestea mă ajută să fiu puternic ca un urs. Are peste 30% proteină și este foarte, foarte bună în combaterea și prevenirea a zeci de boli. Iar aici avem o miere de rapiță. Ce bună e păstura asta. O să punem o linguriță generoasă de miere de rapiță în cafea, pentru că la fel este foarte benefică pentru organism și mie îmi place cafeaua dulce, iar mirea asta de rapiță nu schimbă gustul cafelei. Dacă vreți și voi să fiți puternici
și să începeți ziua așa cum trebuie. Consumați produsele noastre apicole pentru că sunt foarte bune, sunt de cea mai bună calitate și aveți prețuri foarte bune pe site-ul nostru www.mieretv.ro. S-a făcut ora 10 și este timpul pentru micul dejun. Avem aici 3 feliuțe de pâine cu 3 feliuțe de cașcaval din acela boschetar la țiplă. Avem câte 3 feliuțe de babic pe fiecare felie de pâine și aici am tăiat vreo 7 roșii cherry. Combinația asta de gust este extraordinară, vă zic. Este un mic dejun super rapid și mie îmi place foarte mult pentru că m-am trezit mai de dimineață astăzi. După ce o să mănânc, o să fac o jumătate de oră de mers prin curte, după care o să mergem la sală, o să ne antrenăm cu greutăți, o să facem o oră și pe bandă și apoi revenim acasă și o să mai facem niște mers pentru că astăzi se anunță o zi frumoasă și vreau să fac în total vreo 2 ore de cardio de mers, o oră la bandă, la sală și o oră acasă. Și încă o oră jumătate de antrenament cu greutăți, bineînțeles, la sală. Poftă bună vă doresc, iar noi ne revedem la următoarea masă. Urșilor, mi-am făcut aici energizantul meu din pulpă de cătină cu miere, am pus apă minerală peste și este timpul să plecăm la sală. Urșilor, am făcut iară cumpărături și mi-am luat niște înghețate din asta de la Carrefour, pe băți. Haideți să vedeți ce puține calorii are. Ia să vedem aici, 121 de calorii o înghețată și 100 grame, 155 de calorii. Super puțin. Și bineînțeles că mi-am desfăcut una să mănânc până acasă, pentru că mi-este poftă. S-a făcut ora 3, urșilor, am venit de la sală, este foame de lup, așa că mi-am pus aici foarte multă varză pe care a făcut-o maica mea ieri. Avem foarte multă cărniță, cârnați, e foarte bună varza asta, îmi place foarte mult, are și puține calorii. Cârnații ăștia au mai multe calorii, dar nu-i nimic, au și multe proteine. Aici avem un colț de pâine, mi-am pus și foarte mulți ardei din ăștia iuți, vedeți, un oțet, un borcan. Iar de la Carrefour am mai cumpărat niște cremă de zahăr ars. Avem aici un desert foarte mișto. Îmi place foarte mult desertul ăsta, n-am mai mâncat de foarte mult timp. Este 3,53 lei și are 274 de grame. Asta o să fie desertul pe care o să-l iau cu mine la laptop sus după ce o să mănânc. Poftă bună vă doresc tuturor. Foarte bun desertul ăsta, urșilor. Am vrut să vă dau un feedback. L-am luat de acolo de la mâncare gătită de la Carrefour. Nu este nici scump, este un desert așa ușor, are și proteine pentru că este făcut cu mult ou și să știți că nu este deloc dulce, adică nu este foarte dulce, este foarte puțin dulce. E chiar un desert răcoros, ușor așa, îmi place foarte mult, am mai mâncat de mult cremă de zahăr ars și vreau să mai mă abțin de la nimic, dacă am poftă într-o zi de un lucru, să-l mănânc. Dar bineînțeles, sunt cantități moderate și bineînțeles să fac foarte mult sport, să ard foarte multe calorii ca să-mi pot permite mânca în fiecare zi ceva bun. Astăzi am stat 2 ore și ceva în sală, m-am antrenat cu greutăți 1 oră și ceva, am mai mers pe plan înclinat încă 1 oră, am ars 700 calorii numai la cardio, am mai mers jumătate de oră înainte de dimineață până să plec la sală și vreau să mai merg acum încă 1 oră pe jos. Deci vă dați seama câte calorii ard. Încerc să ard în fiecare zi peste 1000 de calorii ca să-mi pot permite mânca orice și totuși să slăbesc. Ia uitați, urșilor, ce mi-am făcut aici, 2 pizza pe lipie. O să le mănânc amândouă singur, pentru că mi-este foarte foame, s-a făcut ora 9, astăzi am făcut foarte multă treabă, am fost foarte activ, am filmat și 2 clipuri astăzi, unul o să-l pun mâine să-l vedeți și celălalt joia viitoare. A fost o zi foarte productivă, încât am uitat să mănânc, așa că masa aceasta o servim la ora 9. Sunt 2 pizza de dietă pe lipie cu multe legume, cu 100 grame de mușchi, cașcaval, roșii, ceapă, măsline, ciuperci, sos de roșii făcut în casă. Vă urez poftă bună și o să ne vedem la următoarea masă mai încolo. S-a făcut ora 12 noaptea, urșilor, iar pentru ultima masă avem o budincă din asta proteică cu 20 de grame de proteină, fără zahăr, are 150 de calorii și asta o să fie a 4-a servire de proteină de astăzi. Nu mi-este foame deloc, am mâncat suficient de mult astăzi, sunt satisfăcut, nu mi-este foame, nu râvnesc după nimic, eventual poate după ceva dulce și de aceea am ales budinca aceasta proteică. Știți cum e, ceva dulce întotdeauna merge. Și pentru că mai aveam nevoie de o servire de proteine înainte de somn și asta ar fi a 4-a servire. Bine, dacă mai punem la socoteală și servirea aceea de păstură, știți că eu când mă trezesc mănânc în fiecare dimineață câte o linguriță de păstură pentru că are la fel foarte multă proteină, are peste 30% proteină, aia ar fi a 5-a servire de proteină. Este foarte important să mâncați o servire de proteină înainte să adormiți și imediat când vă treziți, pentru că noaptea faceți fasting, stați foarte mult timp fără proteină.
proteină și în jurul unei perioade mai lungi de timp, de 8 ore, de 10 ore în care nu consumați nimic, nu mâncați, este foarte bine să mâncați înainte să intrați în perioada aia de fasting și imediat când ieșiți din perioada aia de fasting, la fel, să mâncați o doză de proteină, da? Nu contează ce fel de proteină. Să fie proteină pentru că vă ajută cu masa musculară și așa veți avea mușchi mari și veți fi ca niște urși. Și bineînțeles să vă antrenați la sală sau cu greutăți sau cu greutatea corpului, nu contează, să faceți antrenament, să trageți din greu în fiecare zi și după ani de muncă vor veni și rezultatele. Poftă bună, urșii mei, mănânc asta și apoi mă bag la somn. Noapte bună, ne vedem mâine dimineață să vedem ce mai mâncăm. Stați așa că mi-am adus aminte de ceva. Deci dacă mâncați înainte de somn și cu o jumătate de oră, nu este nicio problemă. Bineînțeles să nu fie o masă mare, da? Să nu mâncați 2000 de calorii înainte de somn. Dacă mâncați 150, 200, 300 de calorii, este foarte bine și trebuie să conțină multă proteină. Bineînțeles pentru cei care vor să construiască masă musculară. Dar asta nu înseamnă că dacă mănânci imediat înainte să te bagi în pat, nu înseamnă că nu vei mai slăbi. Ce treabă are chestia asta? Adică vrei să-mi spui mie că dacă eu nu mănânc nimic toată ziua și mănânc înainte de somn, mănânc, nu știu, să zicem 500 calorii, da? Eu în ziua aia mi-am luat decât 500 calorii. Tu chiar crezi că nu voi slăbi? Ba da, voi slăbi foarte mult, pentru că sunt într-un deficit caloric extraordinar de mare, dar nu este bine să ai un deficit caloric atât de mare. Este bine să ai undeva la 300-500 de calorii deficit în fiecare zi. Așa că terminați cu miturile astea cu mâncatul înainte de somn, că e o prostie. Nu e o prostie deloc, este foarte bine să mănânci o masă cu proteine înainte de somn, pentru că te va ajuta să-ți crești masa musculară. Îți vei hrăni mușchii pe timp de noapte. În cele 8 ore, 10 ore în care nu vei mânca nimic până la micul dejun, îți vei hrăni mușchii. Nu ora târzie ne face să ne îngrășăm, ci surplusul caloric. Dacă tu ai mâncat 3000 de calorii toată ziua și seara înainte de somn mai mănânci încă 1000 de calorii și ajungi la 4000 de calorii și tu trebuia să mănânci 2500 de calorii ca să slăbești, normal că nu vei mai slăbi și te vei îngrășa pentru că ești într-un surplus caloric. Deci asta este toată șmecheria, da? O să scoatem un clipuleț, promit, cu toate miturile astea din industria fitnessului, un clipuleț din greșelile în fitness și o să vă vorbesc despre toate prostiile astea, toate aberațiile care nu au niciun fel de sâmbure de adevăr. Bună dimineața, urșilor! Haideți să pregătim cafeluța, să mă trezesc cum trebuie, pentru că mă resimt un pic față de ieri. A fost o zi foarte grea ieri, foarte productivă. Avem și astăzi multă treabă, trebuie să facem câteva colete. Au apărut alte comenzi pe site, dar mierea asta de rapiță o să ne dea putere. Cafea o să mă trezească foarte bine și o să mai consum o linguriță de păstură, pentru că are foarte multă proteină. Peste 30% proteină, are toți cei 9 aminoacizi esențiali și mă ajută să fiu puternic ca un urs, să-mi dezvolt o masă musculară cât mai mare și să fiu sănătos, bineînțeles. Am pregătit și coletele urșilor, ia uitați-le, le-am scos aici la poartă. Trebuie să vină băiatul de la Fancuier să le ridice pentru dumneavoastră. Să le consumați cu plăcere, multă sănătate vă doresc. Afară este o zi superbă, este foarte cald, pomii au înflorit. Se aude zumzetul albinelor aici în cireșul ăsta. Extraordinar câte albine sunt. Și prima masă a zilei este servită, urșilor, era să uit să filmez masa asta. Am avut aici 3 felii de pâine cu 3 feliuțe de cașcaval, am avut 9 feliuțe de babic, câteva roșii cherry, niște castravete. Este o masă super rapidă, este o masă foarte bună, mie îmi place foarte mult masa asta. Gusturile se combină extraordinar. Avem foarte multe legume, vedeți, data asta am pus mai multe legume pentru că am făcut cumpărături. Avem o grămadă de proteine, avem și grăsimi, avem și carbohidrați, avem și macronutrienți și micronutrienți, vitamine, minerale, fibre. Este o masă completă, se face foarte rapid. Este una dintre mesele mele favorite. Din păcate am mâncat ultima bucățică de babic. Nu știu dacă mai au ai mei vreun calup prin debara, dar asta este. Îmi place foarte mult babicul ăsta. Mi-a luat gura foc, deja am mâncat două bucățele de babic. Este foarte, foarte picant. Este o specialitate din Buzău, o specialitate turcească și chiar o să-mi lipsească mezelul ăsta pentru că mie îmi place foarte mult. Voi termina de mâncat, apoi mergem la sală să ne antrenăm, să facem și niște pași prin curte, să facem mult cardio și revenim cu următoarea masă. Ia uitați, urșilor, am terminat o oră de cardio, de mers pe jos pe aici prin curte pe la mine. Acum înainte de sală, după ce am mâncat micul dejun, acum voi face o baie, după care îmi voi face siropul de cătină și vom pleca la sală. Dar mai întâi vreau să vă arăt cum este măieul meu. Ia uitați, uitați-vă puțin cât de wood, cât de flash că este acest măieu. Este extraordinar cât de mult poți să progresezi, cât de mult poți să supui corpul la un exercițiu atât de simplu, la mers, efectiv, să mergi pe jos. Încercați și voi să mergeți măcar câte o oră pe jos, o să vedeți că o să puteți mânca mai mult sau veți slăbi mai repede, o veți simți foarte bine și veți fi mai sănătoși.
Urșilor, trebuie să-mi fac siropul meu de cătină și să plec la sală, o să-l fac cu apă minerală. Avem aici pulpă de cătină cu miere. Vedeți ce calitate extraordinară este aici. Am terminat o grămadă de siropuri. Se duc siropul ăsta ca la Balamuc pentru că eu consum foarte multe produse apicole. Este singura dietă bazată pe suplimente apicole din lume, fraților, și în timp real. Uitați cât de puțin am pus. Nu trebuie să punem foarte mult, să exagerăm, pentru că după aia este foarte dulce. Este foarte puternică cătina aceasta. Ia să vedem noi. Să punem apă minerală. Trebuie să fim atenți că face foarte multă spumă, vedeți? Așa, o să punem dopul, după aia o să-l agităm și plecăm la sală să tragem, să fim puternici ca niște urși. Ia uitați, urșilor, avem 700 de calorii arse într-o oră. Vedeți, timerul e pe descrescător pentru că am selectat o oră. Am reușit să mă învăț la mașinuța asta și mi-am băgat și greutatea mea, am băgat 107 kg. De aceea am ars foarte multe calorii. Inclinația e 10, viteza e 4. Cu câte mai multe kilograme, cu cât viteza e mai mare și cu cât planul e mai inclinat, cu atât arzi mai multe calorii. Avem aici și sticla de cătină cu miere să mă ajute pentru antrenamentele astea lungi și grele. Am mai făcut o oră de mers prin aer liber, am băgat și antrenament pentru picioare. Am ars peste 1000 de calorii astăzi, mă duc în 1500 de calorii arse și e fantastic. Aștept să mă duc acasă să mănânc ceva, s-a făcut cu foame. Gata, s-a terminat ora pe care am setat eu dinainte. 714 calorii. Fantastic. Înainte nu știam de ce ard așa puține calorii, pentru că nu reușeam să îmi bag greutatea mea. Banda asta e setată pe 70 de kilograme, stați. Și de-aia ardeam așa puține calorii. Și era descurajator, dar oricum ardeam la fel, adică nu era ca și cum ardeam mai puțin. Numai că nu mi-arăta mie. Ia uitați, urșilor, ce mă așteaptă după sală și după antrenamente. Ai mei au făcut grătar. Avem aici 4 cărnați din ăștia super, super buni. Avem 2 feliuțe de mușchi de porc. Avem 2 pulpe de pui. Cred că avem aici peste 500 grame de carne. O să mănânc cu pâine din asta de la Velpitar, grâu întreg. Nu știu, o să mănânc vreo 3 feliuțe, 4 feliuțe de pâine, habar n-am cât o să mănânc. Avem aici o grămadă de sosuri, ketchup picant, muștar, sos de usturoi. Avem și Pepsi Max fără zahăr. N-avem nicio garnitură la mâncarea asta, dar nici nu trebuie, pentru că eu sunt mare carnivor și îmi place foarte mult carnea. Avem aici o diversitate foarte mare de cărnuri, nu am mâncat de mult grătar, așa că o să intre foarte bine. Ah, și nu uitați, dacă faceți antrenamente grele, antrenamente lungi, vă puteți permite să mâncați orice și în cantități mai mari. Dacă nu faceți nimic, stați numai în casă, numai la laptop, numai la calculator, numai în pat, este normal să mâncați mai puțin, nu ca mine. Este normal să mâncați mai atent, să nu mâncați așa multe grăsimi. Dar eu, pentru că am o masă musculară foarte mare și am un metabolism foarte ridicat, plus de asta fac foarte multă mișcare. Am făcut astăzi peste 10.000 de pași, am făcut încă o oră pe plan înclinat, a zis 700 de calorii numai la planul înclinat, pe bandă. Am mai făcut și antrenament de picioare și de aceea am permis să mănânc atât de mult. Poftă bună, vă doresc tuturor! Mai bogate plante în vitamina C și mulți alți nutrienți. De ce? Cătină băgată în miere. Cătină băgată în miere, dimineața pe stomacul gol, câteva lingurițe fac minuni și e într-adevăr o adevărată bombă de nutrienți. Mult mai bogată decât lămâia. Lămâia ar trebui, știu, detronată ca și simbol al vitaminei C. Cea mai mare depozit este masa musculară. De aia, oamenii care fac sport și au masă musculară dezvoltată au și o rezervă de nutrienți, printre care și vitamina C. Datorită sportului. Da, trebuie să ai masa musculară dezvoltată. De aia cei fragili, cei cu musculatura atrofiată sunt mai vulnerabili în fața bolilor. S-a făcut ora 6, urșilor, au trecut aproximativ 2 ore de la ultima masă. Avem aici o înghețată de la Lidl, din asta foarte bună, cu trio ciocolată. Am poftă de ceva dulce și vreau să mă răsfăț cu o înghețată din asta, pentru că este super bună. Are 200 de calorii și nu-mi fac griji că o să mă îngraș, pentru că am făcut foarte mult efort astăzi. Am făcut foarte mulți pași, foarte mult cardio. Am făcut și antrenament la sală pentru picioare, cu greutăți. A fost o zi plină. Urșilor, este timpul pentru fructe. S-a făcut ora 7:30, nu-mi este foame, dar vreau să mănânc niște fructe, pentru că astăzi nu am mâncat deloc fructe. Ia uitați, aici avem și o banană. Uitați cât de mare e banana asta, cât am de brațul meu. Ăsta e al 5-lea pepene pe anul ăsta, sau al 6-lea, nu mai știu exact. Haideți să vedem cum arată. E și cel mai mare pepene pe care l-am cumpărat anul acesta. Are 9 kg 800. Aici avem și cele mai mari banane. O să mănânc și o banană, v-am zis. Mamă, ce-mi plac bananele astea. Adică îmi plac bananele în general și pepenii.
Sunt fructele mele favorite, bananele și peperii. E mișto. Ia, cum arată. Arată bine. O să lăsăm banana jos. Stai așa să cușeau. Wow. Mamă, ce dulce e. Și am mâncat pe banană, care și asta e super dulce. E foarte bun. Încă un pepen reușit, urșilor. Am prins numai pepeni buni anul ăsta. Vreau să mănânc peste 100 de pepeni. Deja sunt la 5-lea, 6-lea pepene. Mai am puțin termin și banana. Mai tăiam un felii, mamă, să fie 3 felii. După cum vedeți, nu mi-este frică de fructe, nu mi-este frică de fructoza din fructe, nu mi-este frică că o să mă îngraș de la fructe. Încerc să mănânc minim jumătate de kilogram de fructe în fiecare zi. Nu așa cu daia albă, mă. Ce? Ai tăiat până în coajă. Face economie. Mamă, că mai face economie și îmi taie cu din aia albă. Cu adică. Da. O să mănâncă tu aia. Hai că mi-ajunge asta. O să-l iau sus la mine la laptop. Să ne uităm la ceva. Poftă bună vă doresc tuturor. Revenim mai încolo, pe la 9-10, cu următoarea masă. Plus de asta, oricum am mâncat o grămadă de proteine când am venit de la sară la ora 4, ați văzut, am mâncat la carne și trebuie să mâncăm și niște fructe, pentru că acestea au vitamine, acestea ne ajută foarte mult și digestia, ne ajută să fim sănătoși și au foarte multe fibre. S-a făcut ora 9 și este timpul pentru a treia masă cu proteine pe ziua de astăzi. Avem aici varză, avem foarte multă cărniță, cărnați, avem și două felițe de pâine. O să mănânc cu din ăsta cu ardei, din ăsta iute, în oțet. Poftă bună, urșilor! Vedem mai încolo dacă mai mâncăm ceva, dacă nu ne vedem mâine. Bună dimineața, urșilor! Am o febră musculară la picioare de ieri, deci nu vă pot explica, sunt rupt. O să beau o cafeluță acum cu o linguriță de miere de rapiță. O să mâncăm și o linguriță de păstură și apoi trebuie să ne punem puțină mișcare, să ne mai treacă din febra asta musculară, să ne mai treacă din amorțeala asta, pentru că sunt super, super obosit. Vreau să fac puțină mișcare, vreau să merg un pic și apoi să-mi iau micul dejun. Dar mai întâi savurăm cafeluța asta, o jumătate de oră și după aia ne apucăm de treburi. Altfel nu pot să încep ziua dacă nu beau o cafeluță. Să-mi dea puțină energie cu niște miere de rapiță, cu o linguriță de păstură. Mă ajută foarte mult suplimentele apicole și vă recomand să încercați și voi să consumați și voi suplimente apicole, pentru că sunt extraordinar de bune și de sănătoase și vă ajută foarte mult corpurile. S-a făcut ora 11, urșilor, mi-am pregătit aici micul dejun. Avem o farfurie imensă, mi-am făcut un platou foarte, foarte șmecher. Avem așa mușchi, foarte bun, avem câteva jumări. Avem șorici, avem roșii sherry, castraveți, ardei capia, ou fiert, brânză de horezu fermentată, maturată și aici avem ceapă roșie. Și o să mănânc totul cu două felițe de pâine. Poftă bună, vă doresc tuturor! Mi-am făcut sucul de cătină, urșilor, haideți să mergem la sală că s-a făcut târziu. Cătina asta este extraordinară, cătină cu miere și cu apă minerală. Este un suc extraordinar de bun, mă ajută foarte mult să fac antrenamente fizice cât mai lungi, cât mai puternice. Mărește nivelul de energie și este super, super bună pentru imunitate, are foarte multă vitamina C. Vă recomand să consumați și voi cătină cu miere pentru că este extraordinară. Am venit de la sală, urșilor, ia uitați ce a făcut aici șeful meu bucătar. Un fel de tocăniță de cartofi cu morcov, cu legume, cu cărniță din asta de porc, șmecher, afumat, așa, mușchiuleț. Puh, ce bine arată! Haideți să-mi pun și aici o porție, că mi-este foame. S-a făcut ora 5, mi-am blestemat zilele astăzi, am făcut 40 de minute până la sală. Nu mi-a venit să cred ce aglomerație am prins. Niciodată n-am prins așa aglomerație și nu o să mai prind niciodată la ora asta târzie la sală. Am plecat la ora 2 astăzi. O să merg mai devreme de acum încolo pentru că nu vreau să mai prind aglomerații din asta. Vă dați seama să fac 40 de minute până la Vâlcea în condițiile în care făceam 20 de minute. Iar aici la desert mi-am cumpărat un rom, o ciocărățică din asta n-am mai mâncat niciodată și am vrut să văd cum este. Are foarte multe calorii, are 540 de calorii pe 100 de grame, dar asta are 38 de grame. Ia să vedem, 37 de grame, vedeți? Și probabil că are destul de multe calorii, în jur de 200 și ceva de calorii. O să mănânc ca desert. Aoleu, trebuie să mai iau niște salată, haideți să vedem cu ce mănânc. Așa, mi-am pregătit aici niște salate din asta de sfeclă, de la Lidl. Sfeclă din asta dată prezătoare, în oțet. Arată foarte bine și este foarte bună. Am mai mâncat. Aici avem pâine. Am găsit pâine din asta de la Boromir, cu maia, pâine integrală. O să mănânc câteva feliuțe.
cred că vreo două, că sunt destul de mulți cartofi aici. Și vreau să vă mai arăt, pentru că anul ăsta de Paști, adică săptămâna viitoare, o să facem salată de băf și avem maioneză light. E prima dată când iau maioneză din asta light. De fapt, e primul an când facem cu maioneză din comerț, pentru că ai mei oricum o să plece de Paști, o să plece în vacanță și o să rămân singur și am zis mai mea să-mi facă niște salată băf. Și avem aici... Ia să vă arăt. Avem 280 de calorii pe 100 de mililitri, da? Pe 100 de grame, 280 de calorii. Față de o maioneză tot de la Hellmann's, normală, care are 680. Deci e incredibil, vă dați seama, 400 de calorii economisesc la 100 de mililitri. Și asta cât are? Ia să vedem. Borcanul ăsta întreg are 400... 20 de mililitri. Deci vă dați seama, la un borcan din ăsta economisim 1600 de calorii. E incredibil. Foarte mult. O să vă spun săptămâna viitoare cum a ieșit salata beef, pentru că oricum o să o filmez, o să mănânc și o să vă spun dacă îmi place. Da, sigur, o să iasă bună, n-are de ce să-mi iasă bună. Mă bag să mănânc pentru că mi-e foame. După aia o să mănânc și desertul și o să facem foarte mulți pași. Am făcut 2 ore la sală astăzi, iar după ce o să mănânc masa asta, o să mergem să mai facem pași. Pentru că vreau să mă duc și astăzi în 15.000-20.000 de pași. O să vă zic diseară, la următoarea masă, câți pași am reușit să fac. Mamă, ce foame mi-a fost! N-am mâncat de la 11 urșilor, am terminat, a fost foarte bun. Iar aici avem batonul ăsta rom. Haideți să vedem cum e, pentru că n-am mâncat niciodată. Mm-hmm. Da, e bun. Îmi place. Îmi plac batoanele rom, îmi place gustul de rom. E chiar bun, da. Dar are destul de multe calorii. 200 și ceva de calorii. Dacă nu faceți sport mult, dacă nu faceți mișcare, dacă nu aveți activitate fizică, vă sfătuiesc să nu mâncați lucruri din acestea, pentru că le dați greu jos. Adică trebuie să fiți foarte activi ca să vă puteți permite să mâncați lucruri din acestea. Iar în mâncărurile gătite încercați să nu puneți ulei. Mamă, și-a făcut maică mea prăjitură de mere. Dar eu tocmai ce-am mâncat batonul la rom. Cred că o să mănânc diseară. O să mănânc și o bucățică sau două. Să vedem, că arată foarte bine, nu? Ce ziceți? S-a făcut ora 6:30, urșilor, și facem o pauză de la cardio, o pauză de hidratare și să consumăm niște fructe, pentru că n-am mâncat fructe astăzi. Avem aici foarte mult pepene. Pepenele este foarte bun, are decât 30 de calorii pe 100 de grame și conține foarte multă apă. Iar după ce o să termin pepenele ăsta de mâncat, o să mai mă bag să mai fac o sesiune de mers. Și diseară vă spun că spaș am reușit să fac astăzi. S-a făcut ora 9:30, urșilor, și avem aici ultima masă pe ziua de astăzi. Am făcut o pizza pe pâine, cașcaval cu ciuperci, cu roșii, măsline. Sunt și 100 de grame de mușchi aici sub cașcaval. Nu o să mai mănânc plăcintă cu mere, pentru că mâine mă cântăresc și vreau să scot cântarul totuși. Am mâncat o grămadă de dulciuri astăzi. Mi-am făcut pofta. Toată săptămâna, de fapt, am mâncat dulciuri. Așa că ne vedem mâine dimineață să vedem câte kilograme am. Să vedem dacă avem un rezultat bun și săptămâna aceasta și am reușit să slăbesc. Poftă bună vă doresc și noapte bună! S-a făcut ora 12 noaptea, urșilor, și o să mai mănânc un baton din ăsta proteic, pentru că mi s-a făcut poftă de ceva dulce până la urmă. Am făcut 15.000 de pași astăzi și cred că o să slăbesc oricum mâine. Plus că mai fost și la sală, mai trăs acolo 2 ore, așa că o să bag o servire din asta de proteină de 20 de grame. Nu cântărește nici mult, are 50 de grame. Noapte bună tuturor! Haideți să vedem, urșilor, momentul adevărului, să vedem câte kilograme am slăbit și săptămâna aceasta, săptămâna 16, cântarul oficial. Ia să vedem noi. Ha, pornești? Wow, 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 ce bine! 106,1! Vai de bine! Acum chiar nu m-am mai cântărit, fraților, înainte. Am vrut să fie o surpriză și pentru mine. Vai de capul meu! 106,1, vedeți? Este extraordinar! Nu vine să cred! Foarte, foarte tare! Au dat rezultate, au dat roade toată munca pe care am depus-o săptămâna aceasta. Deși n-am mâncat cel mai corect, deși am mâncat tot ce am vrut eu, este un rezultat extraordinar! Superb, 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 superb! 106 în cap, 106,1. Ok, haideți să mergem să scriem 106,1 pe foaia mea. Și apoi să facem sfârșitul acestui clip. Ok, am scris aici pe foaia mea 106,1 în săptămâna 16. Este un rezultat extraordinar față de 121 de kg la începutul anului acesta. Este foarte, foarte bine. Iar dacă vreți să vedeți toate clipurile de când am început să slăbesc, de pe 7 ianuarie 2019, de când aveam 146 de kg, puteți să le găsiți pe toate în acest playlist Autoslăbește, să vedeți cât de gras eram. Urșilor, am avut un rezultat extraordinar și săptămâna aceasta pot spune că am slăbit foarte, foarte mult.
Am slăbit mult mai mult față de săptămânile trecute, am slăbit 800 de grame față de săptămâna trecută. Vă dați seama, 800 de grame într-o singură săptămână este foarte mult, înseamnă că am avut un deficit caloric de 800 de calorii în fiecare zi. Dar cum am reușit să am un deficit caloric atât de mare? Pentru că ați văzut că am mâncat o grămadă de tâmpenii, o grămadă de mâncăruri bogate în calorii, o grămadă de dulciuri și cu toate astea am reușit să fiu într-un deficit caloric. Pentru că am făcut foarte mult sport, asta este șmecheria. Am început să fac foarte mult cardio și de aceea este cea mai ușoară perioadă de slăbire până acum, fără să mă înfumetez, fără să tai anumite alimente din dieta mea, mănânc absolut tot ce-mi doresc, dar mă asigur că sunt într-un deficit caloric pentru că fac foarte mult cardio. În celelalte perioade de slăbit nu făceam cardio, mergeam foarte puțin, făceam foarte puțin mers și trebuia să mă abțin de la foarte multe alimente și să mănânc foarte puțin. Dar lucrul acesta nu este bun deloc pentru că ușor, ușor, cu cât mănânci mai puțin, îți scade rata metabolică, metabolismul tău începe să ardă din ce în ce mai puține calorii și vei ajunge la un moment dat să mănânci foarte puțin și să nu mai slăbești. Am ajuns la 40 de kilograme slăbite, fraților, față de când am început acum 2 ani să slăbesc. Atunci când aveam 146 de kilograme, ei bine, sunt 40 de kilograme, dar am mai reușit și în perioada trecută de slăbit, din nou tot slăbește sezonul 3, am reușit să ajung la 40 de kilograme, însă nu mă simțeam atât de bine, nu mâncam atât de mult și nu mâncam, bineînțeles, o grămadă de lucruri pe care le mănânc acum. Eram mult mai atent la alimentația mea, mâncam mult mai puțin, pentru că nu făceam atâta sport, atâta mișcare, atât cardio, atât mers pe jos. Așa că nu mai subestimați mersul pe jos pentru că ardeți foarte multe calorii. În sezonul ăsta, în sezonul 4, sunt foarte, foarte motivat și sunt convins că cu ajutorul vostru voi ajunge să ajung la 50 de kg slăbite. Practic am intrat pe ultima 100 de metri, mai avem 10 kg de slăbit, să fie 50 de kg slăbite și să ajungem la cea mai bună formă pe care am avut-o în ultimii 10 ani. Dacă sunteți alături de mine și vreți să mă încurajați, nu uitați să lăsați un comentariu și să vă abonați la acest canal și să activați clopoțelul de notificări, pentru că pe mine mă motivează foarte mult toate lucrurile acestea. Nu uitați să lăsați și un like. Pe lângă faptul că mă motivează, mă ajută foarte mult și cu algoritmul YouTube-ului, clipurile mele să ajungă la cât mai multe persoane, să fie recomandate de către YouTube la cât mai multe persoane, să mă descopere și ei, să înceapă să se motiveze, să înceapă să slăbească, să facă o transformare, să înțeleagă cum stă treaba când vine vorba de slăbit și de pus masă musculară, pentru că foarte mulți oameni nu știu să slăbească, foarte mulți oameni se înfometează și nu este bine, urșilor. Prin înfometare ne pierdem și masa musculară, ne ducem și metabolismul în cap, la un moment dat ajungem să mâncăm foarte, foarte puțin și tot să nu mai slăbim, nu vom mai avea energie de absolut nimic și singura variantă când ești în situația aceea este să mănânci mai mult și ușor, ușor începi să te îngrași pentru că n-ai ce să faci. Dacă vreți să vedeți mai multe postări și mai dese cu mine, nu uitați să vă abonați pe Instagram și pe Facebook la Miere TVO, să mă urmăriți și acolo pentru că acolo postez mult mai des, postez în fiecare zi, pun o grămadă de lucruri interesante la story, iar dacă vreți să mă susțineți financiar, nu uitați să faceți o comandă pe site-ul meu www.mieretvo.ro, pentru că acolo găsiți cele mai bune produse apicole premiate la târgurile naționale și internaționale apicole. Aveți o grămadă de reduceri la zeci de produse, plus suplimentar încă 10% la următoarea comandă. Eu am fost Otto, ursul vostru, până data viitoare, nu uitați să mâncați sănătos, să faceți mișcare și să consumați produse apicole. V-am pupat! Ceaaa! Dar eu sunt obișnuit deja cu drama și nu o să aștept să mă salveze Obama. Pregătit să rezist, să folosesc adrenalina din anii în care asta să-mi taie capul ghilotina. Experimentul românesc a fost un dar care m-a învățat cum să mărșăluiesc pe jar. M-a învățat că atunci când viața pare roz o să ajung inevitabil în genunchi în moloz. Cum? Cât? Unde o să doară? Cum să zgârii pereții ca să ies din groapă afară? M-am scuturat de praf și ca un coregraf o să dansez cu frica, chemați un fotograf. Reporter de teren, penet la CNN, că merg ușor pe apă, acum nu mă mai tem.